Bine v-am găsit, dragii mei! Cenaclul Flacăra. Două cuvinte pe care probabil fiecare român le-a auzit. A fost un fenomen cultural care s-a desfășurat între anii 1973 și 1985, condus de poetul Adrian Păunescu. Foarte mulți artiști s-au lansat prin intermediul cenaclului, aici formându-se adevărate staruri care aveau să ia cu asalt scena muzicii românești. Cenaclul Flacăra a influențat enorm tânăra generație, dornică de libertate, într-o societate închisă. Deși influența politică se făcea în mod clar simțită în spectacole, mesajul cenaclului trimitea către libertatea prin muzică și poezie. Prin spectacolele cenaclului se poate spune că se crea o lume paralelă față de România din acel moment, ce reprezenta o ieșire din cotidian. Părinții și bunicii noștri au trăit vremuri grele. Perioada comunistă a fost o perioadă a controlului și a fricii. Bucuriile erau puține și tinerii trăiau la intensitate maximă orice eveniment menit să-i deconecteze de la viața anostă pe care o duceau mulți dintre ei. Acesta a fost și cazul cenaclului Flacăra, cel mai important fenomen cultural de dinainte de Revoluție. Adrian Păunescu a reușit să-i facă pe români să-l iubească și să-l hulească în egală măsură. Unii au mulțumit pentru că le-a creat iluzia libertății într-o țară ferecată, alții i-au întors spatele pentru că a scris osanale în aceleași timpuri. Dincolo de reproșuri tardive, copiilor noștri, care nu au cunoscut frigul și foamea, le rămân versurile sale. Noi ceilalți zâmbim nostalgic pentru că datorită lui a existat odată cenaclul Flacăra și al său îndemn iubiți-vă pe tunuri. De aici a plecat ca un uriaș tăvăluc fenomenul numit de tinerii vremii cenaclul. Cenaclul Flacăra a fost lansat în anul 1973, a adunat zeci de mii de spectatori pe stadioane și în săli polivalente. Fenomenul a ținut până în anul 1985, când a fost interzis de regimul represiv. Timp de 12 ani, evenimentele din diferite orașe au bucurat milioane de oameni din întreaga țară. Un număr total de 1615 spectacole de muzică și poezie, mai bine de 130 de spectacole pe an. Bazele proiectului au fost puse de poetul Adrian Păunescu, iar pe scenă apăreau zeci de artiști, unii la început de drum, iar alții consacrați. Pe lângă melodii clasice, rock, populare sau folk, spectatorii se puteau bucura și de poezii. Inițial, spectacolele aveau loc în sala Teatrului Ion Creangă din București, urmate mai târziu de turnee în toată țara. Spectacolele au luat o pauză între anii 1973 și 1975 pentru că Adrian Păunescu era singurul om care se ocupa de tot și nu mai putea face față. Turneele s-au reluat în anul 1977 în semn de solidaritate față de victimele cutremurului din martie. Printre numele care s-au consacrat la cenaclul Flacăra se numără Mircea Vintilă, Ștefan Hrușcă, Doru Stănculescu, Dan Andrei Aldea, Valeriu Sterian, Anda Călugăreanu, Florian Pitiș, Zoia Alecu, Tatiana Stepa, Vasile Șeicaru și mulți alții. Totuși, în ciuda faptului că aducea bucurie, existau numeroase restricții în materie de literatură și muzică, restricții făcute de Partidul Comunist. Interpreții erau plătiți din banii cenaclului, iar o parte din încasări trebuia să se ducă și către Uniunea Tineretului Comunist.
La 15 iunie 1985 s-a petrecut tragedia de pe stadionul din Ploiești, în urma căreia cenaclul Flacăra a fost interzis, iar potrivit diversiunii securiștilor, Adrian Păunescu trebuia să fie întemnițat la Jilava. Dezastru de pe stadionul Petrolul din Ploiești, în urma căruia au murit 6 oameni și peste 100 au fost răniți, tragedia din noaptea furtunoasă, rămâne în memoria colectivă drept momentul în care autoritățile comuniste au orchestrat arestarea lui Adrian Păunescu și mai mult sau mai puțin metaforic a libertății de exprimare, iar fiul poetului, Andrei Păunescu, rememorează momentele terifiante. Deținuții de la Jilava îi pregătiseră patul tatălui meu. Securiștii și politrucii așteptau pretextul pentru închiderea cenaclului. Andrei Păunescu este un supraviețuitor. El însuși poet, este fiul poetului Adrian Păunescu, tatăl cenaclului Flacăra. La momentul Ploiești, în 1985, Andrei era pe scenă, alături de Adrian și de alți tineri români care deranjau un sistem. Se dorea impersonal înăbușirea cenaclului. Totul a început cu furtuna, nu acea shakespeariană, ci una ruptă din ceruri și continuată pe stadion, unde acoperișul scenei s-a prăbușit și ulterior mulțimea s-a bulucit către porți. Îmi amintesc că în seara respectivă aveam piciorul stâng pus într-un gips foarte dur. Câteva săptămâni mai devreme jucasem fotbal cu băieții de la cenaclu și îmi luxasem piciorul. Așadar, m-am confruntat cu această problemă de mobilitate și mai ales atunci când a trebuit să părăsim scena, în momentul în care a început să cadă mica schelă pe care se afla o copertină improvizată pusă la dispoziție de gazde care se umpluse de apă. Am sărit cu toții de pe scenă direct pe gazonul stadionului Petrolul, care fusese inundat de ploaia torențială. Mi-e greu să amintesc toți artiștii care se aflau în acel moment pe scenă, dar erau 10 de oameni, printre ei Nica Zaharia, cea care a compus Galbenă Gutuie și mulți oameni tineri. Era o perioadă în care se schimbau generațiile. Plecaseră Ștefan Hrușcă, Vasile Șeicaru și Victor Socaciu. Fiul lui Adrian Păunescu spune că aude și acum vocea tatălui său, care spunea: "Noi nu ne putem lupta cu natura", însă porțile stadionului nu s-au deschis, iar spectacolul a continuat cu puțină moarte. Securiștii care abia așteptau pretextul pentru interzicerea cenaclului Flacăra au afirmat chiar în zilele următoare că Adrian Păunescu este vinovat și trebuie pedepsit pentru tragedia de la Ploiești, pentru că a spus că noi continuam spectacolul în orice condiții și că, din contră, ne luptăm cu natura. Andrei Păunescu a povestit și cum s-a produs lovitura de grație împotriva detractorilor tatălui său. Se pare că aceștia habar nu aveau de existența unei înregistrări din care reieșea clar că Păunescu senior ceruse public reprogramarea spectacolului. Ciudat, pentru că absolut toate reprezentațiile cenaclului Flacăra erau înregistrate, iar acest lucru era cunoscut. Povestea a continuat într-un ritm de roman polițist. Acea bandă a rămas întreagă, într-un mod miraculos, cu un concurs a unor oameni extraordinari care au păstrat atât filmele foto cu scena căzută, cât și înregistrarea audio. Le-au dus la Breaza, unde era cazată echipa cenaclului Flacăra, și apoi au ajuns la noi pentru a se demonstra minciună. Tot de la Andrei Păunescu am aflat că Ducu Berții și Valeriu Penișoară s-au aflat printre cei care au creat un fel de joc al diversiunii pentru ca aceste documente să ocolească lanțurile create de trupele miliției ce veniseră inclusiv la Breaza, dar și la stadionuri din Ploiești. Orice discuție legată de fenomenul Ploiești nu poate fi dusă la bun sfârșit fără a analiza posibilitatea existenței unei mâini criminale. Practic, Adrian Păunescu nu a mai avut voie să apară în public până la Revoluție. Muzica rock și folk și textele cenaclului n-au mai avut acces la radio, la televiziune și în spectacole decât grație unor artiști care s-au descurcat și care au făcut inclusiv concesii și s-au îndreptat spre muzica ușoară.
Totuși, există voci care susțin că spectacolele au fost interzise pentru că deranjau regimul. Cenaclul Flacăra a influențat enorm tânăra generație dornică de libertate într-o societate închisă.